Hai să terminăm de conjugat verbul geben. Pe plural. Pe plural, întotdeauna virul va avea aceeași formă ca și forma de infinitiv. Dacă vă uitați, geben, wir geben, ihr. Să aveți grijă, deci nu am treabă cu aici. La verbele neregulate, du și eru își pot schimba rădăcina, dar la plural niciodată. Rădăcina este geb și t. Ihr gebt, wir geben, ihr gebt și iarăși zi. Aici avem două zi și anume ziul varianta de ei, ele și aici avem varianta de dumneavoastră. Ei, ele se scrie întotdeauna cu literă mică, eu le-am scris cu mare pentru că noi continuăm cu propoziții. Deci Sie geben și dumneavoastră dați. Sie geben. Hai să vedem. Wir geben, cui dăm ce dăm. Hai să folosim acum pronume. Hai să luăm posesivul. Wir geben meine și îl iau tot pe Vater. Ce fac? O să vedeți că iau terminația de aici. Wir geben meinem Vater. Noi dăm tatălui meu. Meinem Vater, da? Deci terminația este preluată din articolul hotărât. Wir geben, cui dăm? De exemplu, wir geben meinem Vater deinen, al tău, deinen Lebenslauf. Lebenslauf. Da? Deci trebuie să dăm cuiva ceva. Înțelegi? Deci trebuie să avem wir geben și dacă folosim, de exemplu, pronume personal, da? Ihr gebt uns, voi ne dați nouă, da? Ihr gebt uns viele Tipps. Sie, adică ei, ele. Când înlocuim virul ăsta, înseamnă eu plus cineva. Ok, deci eu plus fratele meu sau fratele meu plus mine, da? Ziu înseamnă Maria plus Claudia, de exemplu. Deci sie geben, ei, ele dau cui. Sie geben deiner, hai să luăm un feminin. Deiner Mutter șocolade. Nu mai încape, da? Ok, și dumneavoastră dați, ia să vedem. Sie geben. Sie geben, dumneavoastră dați. Sie geben eurem sau ihrer. Deci hai să facem două propoziții. Sie geben eurem, dumneavoastră dați eurem Sohn sau Sie geben ihrer Tochter, adică dumneavoastră dați fiului dumneavoastră, eurem Sohn, și dincoace Sie geben ihrer Tochter, fiice ei, eurem Sohn, ein Eis. Ok. Super.